Băcioi, fiecare colț păstrează o poveste, iar fiecare bătrân este o carte vie. Printre oamenii care dau suflet acestei localități se numără și doamna Mila Galina Foamete, o femeie de 90 de ani, fostă profesoară, mamă, bunică, străbunică și martoră a unor vremuri de mult apuse. Am avut onoarea să stau de vorbă cu dumneiei și să aflu cum arată copilăria într-o perioadă de veșnică schimbare și ce înseamnă să-ți păstrezi demnitatea și zâmbetul într-o lume aflată mereu în greutăți. Vă invit să descoperiți prin ochii și amintirile doamnei Galina o fărâmă din trecutul ei, o lecție de viață și reziliență. Doamna Galina, vreau să vă întreb, în ce an v-ați născut și în ce sat? Pentru că, din câte știu, nu sunteți locală. Da, am născut în 1935. Atunci era raion, nu județ, nu s-a schimbat de acum. Am născut în județul Soroca, dar pe urmă, în 40, am trecut de acum în raion, numire de județ, satul Plopi. Județul era Soroca. Și ce v-a motivat să vă mutați în Băcioi? Studiile. Am terminat 7 clase și mai departe în sate nu era școală mijlocie, numai în centrul raional. Și noi, doritori de știință, dar nu noi atât cât părinții, ne-au dat la școala mijlocie. Transport nu era, ce-a fost tot privatizat în colhoz, cal, căruță, tot, și noi pe jos, vai de încălțăminte ceea care era, pe jos 20 de kilometri ne ducem la școală, da, în centru raional, într-o casă fost refugiați, s-au refugiat în România și casa eu... Urmă, odată trecut sub regimul sovietic. Dar ați avut am pionieră, cravată, am purtat cravata roșie. Nu aveam voie, de acum eram clasa 5-a, 6-a, învățători ședeau de servici la poarta bisericii, că nu cumva vreun elev să intre în biserică la sărbători, mai ales când vremea Paștelui să împărtă și asta, vă rog, credință. Atât de strict? Da, ședeau, nu aveam voie, dar cât am fost până la jumate în școala românească, începeam lecțiile cu rugăciune. Sală, că acum ultimii ani s-a demolat școala aceea, dar a rămas o piatră și primarul e bravă, o ține ca amintire. Dar cum se numește? În Plopi, satul Plopi, dar școala... Școala fără nume. Fără nu a avut. Și începeam cu, era sala mare, pe urmă clase. A fost de mult școala construită. Și începeam cu rugăciune cu Tatăl nostru. Și țin minte că într-o undere era candela permanent. Permanent. Da, candela ardea și mai erau icoane, nu știu, nu ce sfinți erau, nu știu, dar era candela ardea. Da, dar începeam cu rugăciune. Dar pe urmă s-a schimbat regimul și ședeau, Doamne ferește, dar așa. Ok. Cred că când s-a schimbat conducerea, ați simțit cum schimbarea și prin clasă, în loc de candelă care ardea mereu în colț, era deja chipul stat? Nu ne dam noi seama atunci. Noi trăim cu prezentul, nu știu de ce, dar cu prezentul. Nu ne dam seama, dar eram naivi, nu ne interesa. Cred că pot relata cu așa ceva, pentru că și eu, ca copil acum, cât mai sunt, pot să simt că tot trăiesc în prezent. Toată lumea poate să-mi spună atâtea chestii, poate să-mi mint în fața mea și nu-mi dau seama, că încă sunt naivă. Eu mai am multe de învățat. Și când am venit și în sat aici, noi cu prezentul trăim. Nu interesează de unde ești, dar și de părinții tăi, de acum și acum. Noi cu prezentul,
Nu cumva să întârzie un minut, alergam 20 de minute, era până la școala de vale de acum. Aha. Să nu întârziem, dar îți dai seama că toată știința era că dacă cineva a venit la lecție și nu era subiectul, nu găsea subiectul și predicatul cu linie, o linie, nu știu acum să găsește și să învață cu o linie și predicatul cu două și atributul cu linie valoroasă, lecția era prăpăt. Nu se uita la știință, că ordinea, că merge subiectul, predicatul, celelalte părți secundare. Nu. Linia să fie. Că ai greșit, n-ai subliniat actul trecut copilul la tablă și nu subliniat corect. Asta era știință. Am nu-i dau seama, atunci nu-i dau seama că nu-i principalul asta. Dar omenia le-am dat-o. Că dacă este și stima până acum au rămas, mă uit când e întâlnirea cu absolvență, cu câtă sinceritate, nu-i pățărnicie, îndată se vede omul care e pățarnic și care e cu... Oamenii am educat. Se observă, da. După aia, cu știință puțin le-am dat. Vreau să ați menționat că ați făcut studii până în clasa 7, însă vreau să știu dacă ați fost și la grădiniță. Pentru că știu că sunt copii din acea perioadă care nu aveau ocazia să frecventeze grădinița. Nu. La grădiniță nu erau. Nu, grădiniță nu erau. Nici dumneavoastră n-ați fost? Nu. Educația a venit acasă, seara, că de acum îmblam cu vitele, cu cai, ne mai da și câte un cal, era și este un râu cu boltă, se numește, nu departe de locuința unde părinții au trăit, și toți copiii de acolo ne adunam la joacă, acolo era un pod de trecere, de acum pe teren agricol, și acolo ne adunam și diferite jocuri care erau pe atunci. Ce jocuri erau mai populare pentru copii? Se numea țurcă, nu mai amintesc, dar făceam minge, că eu toți țineau, dacă erau plugari, țărani, toți țineau de la porc, beșica udului, o curățeau și o umflau și așa era minge. Pe urmă au început să facă din cârpie minge și ne jucam cu mingea. Da, asta erau. Așa că de ascunsele, îi spuneam anijatca. Jatca, patca. Astea erau jocurile. Dar la lucru ne puneau de mici. Apă aduceam de la fântână, de acum mai mică, nu putem învârti corba. Da, aduceam. Mai mult tata mă punea la lucru, ajutor, că erau animale, da, mama nu prea m-a învățat să fac mâncare. Mama, se întrebare, ați fi legat de părinții dumneavoastră. Ce relație ați avut cu ei, cu bunicii voștri, poate cu verișori, cu rudele, ca copil? Ce v-au învățat? Cum? Ne-au învățat să ținem la rudenie, că sângele, apă nu se face. Iar și în ziua de azi, a 5-a generație, noi ne considerăm că suntem rude. A 5-a generație de acum. Și bunelul de pe tată, cu bunica, 7 copii. Celelalte sărbători mari care sărbătoreau, toți copiii cu nepoți, toți adunau la bunii mei de pe mamă. Și așterneau, era iarbă, și așterneau care pe iarbă, care pe scăunel, care au așternut. Și acolo, fără mesă mare, acolo și mai putea mămunia, noi spuneam mămunia la bunică. Toți copiii spuneau mămunia și noi nepoții tot mămunia. Și în fiecare era regulă ăsta ea. Să ne adunăm duminica toți împreună. Da? Așa, să țin și să ne da, și din generație în generație aduceam copiii, tot așa în centru era de acolo. Și... Mă scuzați că v-am întrerupt. La picnic, se spune că e un picnic.
toate rudele se adunau, mamele deja cu mâncarea, tații, să spunem, se ocupau tot cu mâncare, tot cu asistatul femeilor, dar copiii, ei cred că se jucau pe lângă. Da, Ce jocuri mai există? Ce jucării aveți? Ce legături aveți cu prietenii? Nu, jucării n-am avut. Mingea, atâta, mingea care și fetele și băieții o jucam, dar alte jucării noi n-am avut. Nici o păpușă, nici o mașină? Păpușă făceam din păpușoi, porumb, tradus, nu știu care e corect, literar. Făceam din părul matasa care face șocălău de acum, îi curățăm și îi vopseam, îi puneam ochișori, guriță și așa erau păpușele care ne jucam copiii, da? Din asta, cu asta păpușă am avut, altele n-am avut jucării. Și ce tot e pozitiv, că nu erau câini, vagabonzi, dacă avea cineva rar care avea în ogradă un câine, dar asta foarte rar. Părinții, când era vremea de acum să adune grâu, îl duceau acasă, încă nu era colhozul, dormeau pe claie, era snopi de grâu, îi adunau și făceau claie, așa un fel de triunghi, snop peste snopi. Pe urmă, când treieratul ăsta, când dau prin batoz să facă, grâu să aleagă de pleava asta deoparte și grâu. Ei dormeau, dar eu dormeam singurică după casă, afară. Toată vara am dormit afară și fără ei sus pe paie și eu singurică lângă casă. Mă închipuiți? De atâta Dumnezeu și mi-o dă atâția ani. A fost și sănătos, iarba proaspătă. Da, aer, nu erau mașini, nu treceau căruțele, câine, nu cămăieu, era liniște. Da, asta e... Nu poți deschide noaptea un geam, că să auzi câine, avioane, mașini. Pot să asum că nici dulciuri prea des n-ați avut? Sau poate cadouri de Crăciun, de Paște, ceva? Numai la Paște ne făcea la fetiță câte o rochiță. Și, da, așa, încălțăminte, desculță, toată vara desculță, toată primăvara desculță, cât până colhozul, de acum s-a format colhozul, ne-a luat pământul, păi de mică, duceam calul de cap, la Brazdăc, la Arad, da? Mă punea să coseau și eu trebuia să adun brazda aceea de grâu, da? Toți copiii, nu că numai eu, că noi ne socotem de așa, de mijloc. Nu era noțiune de adolescent, copil, preadolescent? Nu era vârstă. Mă puneau patifonul și vineau băieții care, mă rog, ne simpatizau, eu știu cum, poftim cu domnișoara la bal. Și obligatoriu mama trebuia cu fiica să ducă și noi dansam, să ne veselim ei și deau ca paznici. Da, și erau voie și mamele se duceau cu fiicele la bal. Așa l-ați întâlnit? Da, tata m-a învățat, el m-a învățat, era cu auz sferic muzical și cântau din gură, din astea și m-a învățat. Vaș să dansez, tango, da, și acum noi cu fanfara, altă muzică, fanfara. Vreau să vă rog să faceți o comparație între generația de astăzi și generația dumneavoastră, ca copii. Vedeți anumite diferențe, cum se comportă copiii, versus cum vă comportați dumneavoastră cu prietenii. Dacă eu aș lucra acum să văd în școală, poate aș putea face comparația între elevi, generațiile astea de acum, începând cu clasa 5-a și terminând ca 11, dar
Nu știu, vocabularul. Pot îi vorbesc dacă mă uit pe drum, cu telefonul, merg, nici nu se împiedică, nu știu cum văd, cum ochii acolo în ăsta și cum la drum, nu comunică împreună, mahalagii, hai la școală, sfârgau, hai că întârziem, hai fruguță, hai așa. Nu văd echipă, izolați, văd pe drum, dar la școală nu pot să spun că nu... Dacă mă duc la întâlnire cu absolvenții, mă duc, dar așa nu știu. Și pentru generația de acum, pentru generația mea și care o să vină, un mesaj, vă rog frumos, pentru copiii de astăzi. Mai mult să fii cu cartea în mână decât cu tableta. Tableta este azi mâini, telefonul l-ai pierdut, să știi toate imaginile, toate știința care o iei de acolo. Dar cartea în mână, dacă este, rămâne și în creier. Asta e adevărat. Vă mulțumesc pentru tot timpul acordat, pentru că ați fost de acord să facem o călătorie în copilăria dumneavoastră și să-mi spuneți detalii pe care cred că nu le-a auzit nimeni, sau cel puțin cei care o vizualizează acum. Sperăm să mai avem astfel de ocazii să ne întâlnim la un tort. Povestea doamnei Galina ne-a purtat într-o adevărată călătorie în timp. Prin vocea sa blândă și amintirile păstrate cu grijă, am simțit pulsul unei epoci care, deși a trecut, continuă să trăiască în sufletele celor care o ascultă. Astfel de oameni ca doamna Galina sunt puntea dintre trecut și prezent, martori vii ai timpului, ai schimbării și ai speranței. Vă mulțumim că ați fost alături de noi la această incursiune în trecut.